Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Astăzi ajung la un text care, cu mult timp înainte, când am ajuns la capitolul 2, un frate drag m-a împărtășit un aspect din modul cum se va comporta Esther. Și acest lucru e foarte adevărat ce mi-a zis, mi-a scris și sigur se va recunoaște când va auzi proteina asta. Vorbim de a ne întâlni cu Dumnezeu. Există întâlniri care ne schimbă. Chiar dacă te-ai întâlnit cu Dumnezeu în peșteră, nu înseamnă că nu mai există Dumnezeu în afara peșterii, care are și alte binecuvântări și alte lucruri pentru tine. Asta am explicat săptămâna asta mai devreme despre întâlnire cu Dumnezeu în peșteră și în afara a peștere. Vorbim despre Ilie ca exemplu. Deci, Dumnezeu are lucruri mai mari. E foarte trist să spui, ok, m-am întâlnit cu Domnul și să rămână la trecut. Nu. Și Pavel s-a întâlnit cu Domnul pe drumul Damascului și totuși zice, fac un lucru, uit ce este în spate și mă uit înainte și alerg ca să iau primul. Alerg pentru că vreau să-L cunosc pe Hristos și puterea învierea Lui. Nu rămâne pe experiențe din trecut, zic că m-am întâlnit cu Hristos. Nu, m-am întâlnit și vreau să mă întâlnesc. Asta este atitudinea. Nu că m-am întâlnit, îl cunosc pe Domnul, e ca și cum capitolul e închis. Asta este formula garantată pentru plafonare. Nu mai crești, nu te mai dezvolți. Dacă rămâi doar cu m-am întâlnit în trecut, nu. Te-ai întâlnit și vrei să te mai întâlnești. Pavel s-a întâlnit cu Domnul, dar zice, vreau să-L cunosc. Am lepat tot ce era prețios pentru mine, îl privesc ca un gunoi ca să-L cunosc. Păi stai puțin, cum să-L cunosc? Te-ai întâlnit cu El. El te-a ales, El te-a trimis, dar El știe chiar dacă L-a întâlnit. Există alte dimensiuni ale lui Hristos cu care nu s-a întâlnit. Nu e de mirare că a alergat cum a alergat și a avut impactul care l-a avut. Deci, foarte bine ce s-a întâmplat în trecut, dar acum caută, uite-te înainte și caută să te întâlnești și să cunoști Hristosul și puterea învierii Lui. Chiar vreau să citesc textul acesta. Chiar vreau să-l citesc. Uite ce zice Pavel în Filipeni 3, început cu versetul 8. Filipeni 3, versetul 8. Și aici Pavel nu e la începutul întoarcerii lui. Da? Deja prin ceea ce scrie ne dăm seama cât de adânc a înțeles taina bisericii și Evanghelia. Da? Dar uite ce scrie. Ba încă și acum privesc toate aceste lucruri ca o pierdere față de prețul nespus de mare. Hai să încep cu versetul 7 chiar. Dar lucrurile care pentru mine erau câștiguri, l-am socotit ca pierdere din pricina lui Hristos. Ba încă și acum privesc toate aceste lucruri ca o pierdere față de prețul nespus de mare al cunoașterii lui Iisus Hristos, Domnul meu. Pentru El am pierdut toate și le socotesc ca un gunoi ca să câștig pe Hristos și să fiu găsit în El, nu având o neprănire a mea pe care mi-o dă legea. Pentru cei care vreți să fiți neprăniți prin legea, ascultați ce zice Pavel. Pe care mi-o dă, nu având o neprănire a mea pe care mi-o dă legea, ci aceea care se capătă prin credință în Hristos. Neprănirea pe care o dă Dumnezeu prin credință. Și să-L cunosc pe El și puterea învierii Lui și părtășirea suferințelor Lui, ca să mă fac asemenea cu moartea Lui, ca să ajung cu orice chip, dacă voi putea, la învierea din morți. Nu că am și câștigat premiul sau că am și ajuns desăvârșit. Asta e Pavel. Și noi trăim ca și cum deja
avem viză pentru cer, l-am primit pe Domnul și gata, atât. Nu mai alergăm, ne plafonăm. Asta e Pavel. Zice, nu ca și cum am ajuns deja. Zic, nu, n-am ajuns încă. Nici n-am ajuns încă să fiu desăvârșit. Dar alerg înainte, căutând să-l apuc, întrucât și eu am fost apucat de Hristos. Fraților, eu nu cred că l-am apucat încă. Și mulți dintre noi credem că l-am apucat deja. Și Pavel zice, nu încă. N-am ajuns încă unde trebuie să ajung. Alerg. Și zice așa, dar fac un singur lucru. Uitând ceea ce este în urma mea și aruncându-mă spre ceea ce este înainte. Alerg spre tinta pentru premiul chemare cerește a lui Dumnezeu în Hristos Iisus. Gândul așadar să ne însufletească pe toți care suntem desăvârșit. Și dacă în vreo privință sunteți de o altă părere, Dumnezeu vă va lumina și în această privință. Dar în lucrurile în care am ajuns de același părere, să umblăm la fel. Deci și în Scriptură îți dai seama clar că nu încerca că toți creștini să aibă același părere. Bine, asta este un alt subiect. Dar mă întorc la ce ziceam. De aceea acceptă și cei care au alt părere. Să nu scoată muștar din tine. Roagă-te pentru ei și poate și ei se roagă pentru tine și o să zică Dumnezeu să te lumineze. Dar nu e motiv, bineînțeles, nu discutăm fundamentele credinței creștine. Hristos a venit, Hristos a murit, a treia zi înviat pentru păcatele noastre. Asta nu se... Aici nu... Dar există alte lucruri unde creștini pot avea diverse păreri. Și nu e nevoie să devenim, să ne batem, să ne certăm, pentru că unul are părere asta, celălalt are părere asta. În fine. Dar mă întorc la Pavel. Omul acesta s-a întâlnit cu Hristos. Nu figurativ, așa, real. A căzut de pe calul lui. Il est descendu de ses grands chevaux. A fost trăit la pământ. L-a întâlnit pe Hristos. Și totuși nu se bizuie pe ce a fost. El înțelege că asta a fost ceva de început. Că există mai mult. Și face un singur lucru, alergă înainte. Vrea să-L cunoască pe Hristos. E periculos când crezi că știi deja despre Iisus. Nu știi. Nu știi. Dacă Pavel zice, nu cred că l-am apucat deja, dar alerg, nu tu poți să mă convingi să spui, nu știu deja despre Hristos. Nu știi. Da, ai avut o întâlnire cu El în trecut, dar mai e mult, mai avem mult. Deci când vorbesc de întâlnire cu Dumnezeu, nu vorbesc de ce ai avut tu în trecut. Nu vorbesc de Dumnezeu care te-a întâlnit în peșteră. Dar vorbesc de întâlnire cu Dumnezeu la un alt nivel. Dimensiune comore lui Hristos care nu le știm încă, dar există. Despre asta vorbesc. Când vorbesc în contextul ăsta de întâlnire cu Dumnezeu, da? Deja am înaintat. Am stat și am vorbit mai mult despre asta, dar era bine să ne reamintim asta. Da? Noi nu am ajuns încă, dar trebuie să alergăm înainte și să dorim să-L cunoaștem pe Iisus Hristos. Dar acest lucru nu este posibil. Nu voi putea dezvolta ce vreau să zic despre comportamentul Esterei, un lucru foarte deosebit care l-a făcut. O să spun asta mâine, că dacă încep acum, o să fie lungă proteină de azi. Deci, dar
E bine totuși să reamintesc la ce mă refer când zic să te întâlnești cu Dumnezeu. Nu-mi spune, știi că eu m-am întâlnit deja. Nu mă refer la ce te-ai întâlnit în trecut. Mă refer la alte dimensiuni ale lui Hristos, care nu le știm, care nu ne-am întâlnit, dar care ne așteaptă dacă alergăm. Și un lucru care văd aici, nu ai cum să vrei să mergi, să te întâlnești cu Isus, să te întâlnești cu El la o altă dimensiune, fără să lași anumite lucruri. De fapt, fără să lași toate lucruri. Dacă vreau să fiu fidel la ceea ce spune Pavel, zice așa, ba încă și acum privesc toate aceste lucruri ca o pierdere. Lucrurile care pentru el erau un câștig. Pentru el, versetul 8, a doua parte, pentru el am pierdut toate și le socotesc ca un gunoi ca să câștig pe Hristos. Și aici este un principiu foarte important. Nu poți să câștigi mai mult din Dumnezeu dacă tu nu pierzi ceva. Asta copiii lui Dumnezeu, unii nu le place să audă asta. N-ai cum să ai mai mult din Dumnezeu dacă nu pierzi ceva. Nu se poate. E o iluzie, nu e adevărat. N-ai cum. O să-ți dau o ilustrație simplă din Scriptură. Femeia bogată din Sunem, când a vrut să aibă mai mult din prezența lui Dumnezeu în viața ei, prin intermediarul prezența prorocului Elisei, a trebuit să spargă casa ei, să piardă spațiu în casa ei, ca să-i facă lui o cameră. Că el să aibă mai mult loc, ea trebuia să aibă mai puțin loc în propria ei casă. Ioan spune când ucenicii lui încep să se ducă la Domnul Iisus și alți ucenici de-ai lui spun, pe uite, toți se duc la el. Și Ioan spune, el trebuie să crească și eu să mă fac mic. Deci ca Iisus să crească în viața mea, eu trebuie să mă fac mic, mai mic. Foarte important. Că altfel o să fii dezamăgit, o să zici, pe îl caut, dar nu-l găsesc. N-ai cum să ai mai mult din Isus dacă nu lași anumite lucruri. Dacă nu faci mai mult spațiu. Îți dau un alt exemplu practic. Hai să presupunem că la un moment dat zici, ok, vreau să... hai să zic, de obicei te rugai o jumătate de oră pe zi, adică te rugai timpul tău singur cu Dumnezeu. Când citești Scriptura, meditezi, te rogi așa, hai să zicem, faci o jumătate de oră. Și acum zici, ok, vreau să cresc timpul ăsta. Pe dacă tu vrei să crești timpul ăsta, știi că ziua o să aibă tot 24 de ore. Tu poți să zici, ok, vreau timpul ăsta să fie acum 3 ore. Nu o să se adaugă 3 ore la ziua de 24 de ore. Asta înseamnă, în acea ziua de 24 de ore, 24 de ore, înseamnă că ca tu să treci de la o jumătate de oră la 3 ore, înseamnă că va trebui să iei din alte activități ca să poți să ai 3 ore aici pentru Dumnezeu. Poate va trebui să tai anumite întâlniri, să tai anumite activități, dar tot va trebui undeva să pierzi ca să poți crește aici timpul. Deci nu există să te întâlnești cu Dumnezeu la o altă dimensiune de să nu pierzi ceva. Trebuie să fim pragmatic și realist. Dar problema este, dacă acea cunoaștere a lui Hristos, dacă în ochii noștri are valoare, nu ne este greu să ne despărțim de gunoi.
Ai văzut că nu ți-e greu să te despart de gunoi. Pavel aici zice, din cauza, încă acum privesc că toate aceste lucruri au pierdere față de prețul nespus de mare al cunoașterii lui Iisus Hristos. Deci, există un moment unde al cunoaște pe Hristos e un preț așa de mare că unele lucruri, nu neapărat rele, chiar bune, le privești ca un gunoi. Adică când faci comparații, nu că sunt gunoi, dar când faci comparații, zici nu, asta. Îți dau un exemplu. De exemplu, un om, hai să zic, foarte bogat, care își cumpără un ceas, nu știu de câte sute de mii de euro, dacă îi aduci un ceas, să zic, simplu, îmi vine să zic chinezesc, dar și celelalte sunt făcute în China, și cele scumpe, dar în fine. Îi aduci așa un ceas ieftin, comparat cu ceasul lui, de sute de mii de euro, și ceasul ăsta de plastic de 10 euro, el privește ceasul ăla ca un gunoi. Nu că e gunoi, că funcționează, dar în comparație cu ceasul lui de sute de mii, ăla e un gunoi. Deci gunoi nu înseamnă neapărat lucruri stricate în contextul ăsta. Gunoi înseamnă doar că când prețul cunoașterii lui Hristos devine așa de mare în ochii noștri, unele lucruri sunt gunoaie. Sau, să fiu mai precis, le privim ca gunoi. De fapt, nu sunt gunoaie, dar le privim noi ca și gunoaie. Da? Ba încă și acum privesc toate aceste lucruri ca o pierdere. Pentru el am pierdut toate și le socotesc ca un gunoi. Nu sunt neapărat gunoi, dar el le socotește așa. Pentru că pentru el nu există ceva mai extraordinar al cunoaște pe Hristos. Pentru că știa că nu-L cunoaște încă, deși s-a întâlnit cu El. Pe dacă El poate să spună asta, ce putem spune noi? Cu întrebarea asta închei. Dumnezeu să te binecuvânteze.